Bine ați venit, dragilor, din Zodia Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii mai. Săptămâna cuprinsă între 25-31 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar înainte de a începe lectura, pentru voi, dragilor din Zodia Rac, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei care sunteți pentru prima dată aici, pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și desigur, folosiți instrumentele date de către YouTube, like-ul și hype-ul. În felul acesta voi vă puteți arăta în continuare sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Haideți să vedem care este energia voastră, dragilor. O lună plină de aer. O soluție. Haideți să vedem. Și o avem pe Artemis. Artemis, cred că e în spaniolă. E acea zeiță a vânătorii, da? Bun. Haideți să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre o soluție pe care voi o puteți găsi. Ajungeți la o claritate maximă, orică vă faceți pe deplin înțeleși în ceea ce voi doriți să obțineți vis-a-vis poate de o anumită situație. Așa că veți găsi soluții clare, logice și aș spune sunteți mult mai organizați. Înțelegeți mult mai bine, înțelegeți tot ce se întâmplă și în același timp vedeți și care este soluția pentru respectiva situație. Pe de altă parte, e posibil ca anumite îndoieli pe care le-ați avut să dispară și dintr-o dată, într-o manieră, să zicem, un pic brutală, lucrurile se clarifică. Avem aici o zeiță, albă, o zeiță care reprezintă acest arhetip al celui care purifică. Artemis reprezintă zodia Berbec. Poate că aveți și vreun ascendent în această zodie, cu atât mai mult, dar ne vorbește de o energie în sfârșit de libertate, de autonomie, tocmai prin găsirea acestei soluții. Este posibil în această săptămână să aveți reacții rapide, instincte foarte puternice, nu mai vreți să depindeți de o situație, de o persoană, de o relație. Apare genul ăla de nu-i problemă, mă descurc singurică și acționați imediat. Dar este o acțiune din instinct, o reacție rapidă la stimuli externi și în același timp o intoleranță vis-a-vis de tot ce ar putea să încerce să vă controleze. Da? Este o dependență, aș spune, o energie mai mult de luptă. De luptă sau pur și simplu de renunțare. Și este chiar foarte activă, mai ales după ce se clarifică ce este de clarificat și într-o manieră atât de reală, atât de bruscă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 25-31 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ei, mai încercăm o dată.
Să vedem. Să descurcăm un pic energiile aici. Bun, haideți să vedem ce vine pentru voi. Și avem un rege de spade, un rege de spade, un cavaler de spade, 7 de cupe, roata destinului, aici avem surpriza săptămânii. Dragilor, lucruri importante să știți că și schimbări importante vin mai ales pentru cei singuri. Pentru cei singuri, dar nu numai. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din RAC, regele de spade, săptămâna 25-31 mai. Clarificăm regele de spade. Clarificăm cavalerul de spade. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm roata destinului. Și clarificăm surpriza. Haideți să începem cu partea profesională. Un rege de spade, care este adus de un 3 de monede. Dragilor, o conjunctură în care voi ați muncit sau ori munciți într-o echipă, ori munciți în colaborare cu alte persoane. Acest rege de spade în această săptămână se pare că apare o claritate, o strategie foarte eficientă și o decizie foarte bine gândită. De ce? Tocmai pentru că există lucruri în comun cu alte persoane, că este vorba de o afacere în care sunt implicați și alți oameni, că este vorba de faptul că voi lucrați în echipă. E ca și cum mai spune, puterea vine din unitate, ca să zic așa, metaforic vorbind. Este un succes care vine din muncă constantă și dintr-o colaborare cu ceilalți, cum să spun eu, care aduce un anumit progres. Acest progres de fapt nu vine neapărat decât în urma muncii voastre, ci în urma unui efort comun. Poate că voi, într-adevăr, la un moment dat ați împărtășit o anumită idee, da? Sau ați fost dispuși să colaborați în așa fel încât să obțineți un anumit rezultat complet. Un rezultat concret, îmi cer scuze, și complet, desigur. Dar acest rege de spade îmi spune că vei conduce, vei lua decizii cu foarte mare claritate, vei gestiona, cum am mai spus, ori o echipă, ori un proiect. Cu mai multă autoritate vei lua decizii strategice foarte bine fundamentate și asta te poate ajuta să rezolvi probleme complexe. Și nu oricum, ci bazându-te mult pe rațiune și pe experiența pe care tu ai dobândit-o din lucru cu aceste persoane. Asta în mare măsură dacă unii dintre voi aveți poate un ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Dacă nu, atunci vorbim de un personaj care are o anumită putere, are o anumită autoritate și care chiar poate să ia în această săptămână o decizie foarte corectă. Foarte corectă, cu, cum să spun eu, fără să-și piardă perspectiva umană, da? Să ia o decizie care pe voi să vă ajute să rezolvați o anumită problemă destul de complexă legată de muncă. Aici mai poate să fie și obținerea unui job prin intermediul unor cunoștințe, prin intermediul unor colaborări. Pe partea banilor avem un cavaler de spade. Dragilor, care este clarificat cu un 10 de spade. E posibil ca voi ori să fi avut o cheltuială neașteptată, o pierdere de bani, sau poate ați investit niște bănuți unde nu prea ar fi trebuit.
sau poate o colaborare financiară trebuie încheiată. Da? Cert este că sunt niște bănuți sau niște resurse care, din păcate, nu mai pot fi recuperate. Asta duce la acest cavaler de spade. Voi veți acționa destul de rapid, posibil să fiți nevoiți să luați decizii total neprevăzute sau, nu știu, aveți grijă totuși la aceste decizii, pentru că sunteți oarecum împinși. Există la voi această energie de aer, cum reprezintă, aveți destul de multe spade, cel puțin pe partea asta a muncii și a banilor. Dar pe partea banilor, dată fiind și situația, sunteți împinși oarecum să luați decizii pripite care te duc la și mai multe pierderi sau la un risc de cheltuieli exagerate. Așa că, chiar dacă trebuie să decideți, să alegeți ceva, faceți-o cu analiză. Există și această energie ariană, da? Marțiană a berbecului, care de multe ori te împinge să fii impulsiv. Nu o faceți în această săptămână. Nu o faceți, nu acționați fără să le gândiți. Nu vă lăsați purtați de această impulsivitate. Pentru că pe partea financiară nu este ceea ce trebuie, cel puțin nu în această lectură, în ceea ce mi-arată mie cărțile în acest moment. Încercați să, cum să spun eu, să analizați orice, că pot apărea oportunități financiare noi, da, dar analizați-le. Pentru că chiar puteți rezolva probleme financiare într-un mod cât mai urgent, dar analizați-le, nu le luați așa cum vin, pentru că atunci puteți chiar să și pierdeți mai mult și să riscați să cheltuiți mai mult decât deja s-a pierdut. Pe partea de relații, avem un 7 de cupe. Îl aduce carul, chiar arcanul vostru major. Dragilor, se pare că ați preluat inițiativă, ca să spunem așa, în a rezolva o anumită problemă în relația voastră. Probabil că unii dintre voi în sfârșit ați găsit o soluție viabilă la anumite conflicte din interiorul cuplului, ați arătat că sunteți mai hotărâți, că sunteți mai implicați și că vreți să mențineți relația pe linia de plutire. Totuși, această atitudine voastră duce la acest 7 de cupe. Ce înseamnă asta? Înseamnă că e ca o, cum să spun eu, e posibil ca partenerul să vă perceapă destul de confuz. Sau poate voi sunteți hotărâți, voi vreți să schimbați ceva, vreți să mențineți relația, dar în același timp eu aș spune că vă faceți ori prea multe iluzii, ori începeți să vă formați anumite așteptări care, din păcate, nu știu cât de realiste sunt. Apare dorința asta de, uite, să vezi tu cum o să fie totul perfect, dar să știți că asta nu înseamnă că nu se poate întâmpla. Mare atenție, se poate întâmpla, doar că de multe ori graba strică treaba. Ceea ce vreți voi este perfect ok și perfect normal până la urmă. Ideea este că fără o discuție clară, fără ca ambii parteneri să rămână practic prezenți, să-și dorească același lucru ca și voi, este posibil ca voi să idealizați prea mult ori partenerul, ori relația voastră și să apară această confuzie sau aceste așteptări nerealiste. Este nevoie de discuție, este nevoie de o deschidere verbală, de un dialog verbal cu acest 7 de cupe. Tocmai ca voi să știți încotro mergeți, să știți
Se mai poate face, nu se mai poate face ceva. Iar asta nu se poate afla doar că voi vă gândiți să lasă că o să fie bine, lasă că dacă eu depun efort și fac și dreg, știți cum e, că într-o relație e nevoie de doi și orice problemă care necesită o rezolvare, de asemenea trebuie implicarea ambilor parteneri. Tocmai ca voi să nu vă construiți iluzii deșarte. Mergem mai departe. Cei singuri, dragilor, voi sunteți într-o perioadă de mari schimbări karmice aduse de destin pe care nu prea le puteți controla. Aș spune că sunteți într-o fază în care întâlniți pe cineva într-o situație total neașteptată. E posibil ca această situație, această întâlnire să fie apărut ori într-o călătorie, poate la un eveniment sau la o recomandare. Așa că voi chiar puteți începe o relație care apare brusc și care poate evolua foarte rapid. De unde vine? De la un as de monede. E posibil să fie avut o întâlnire cu persoane destul de serioase și persoane care își doresc poate o relație durabilă. Doar că eu aș spune că e o săptămână bună, adică cumva universul lucrează pentru voi, cu voi, împreună cu voi. De ce? Pentru că, într-adevăr, se va întâmpla. Se va întâmpla ceva rapid, așa cum am mai spus, și cu o evoluție rapidă pe plan sentimental. Mergem mai departe. Surpriza săptămânii adusă de o regină de bâte. O regină de bâte. Cum s-a ajuns aici? Printr-o veste adusă de pajul de cupe. Un mesaj emoțional care poate anunța începuturi sentimentale. Am văzut pentru cei singuri, de asta am spus că lucruri importante, într-adevăr, și de conotație mai mare și neașteptată se petrece pentru voi, dragilor, cei singuri. Deci, un mesaj emoțional, un început sentimental care duce la această regină de bâte. O regină de bâte care îmi vorbește de încredere, de o energie bună, de foarte multă pasiune și emanați așa foarte mare încredere, da? Sunteți capabili să vă gestionați și banii și resursele cu înțelepciune, mai ales dacă aveți și ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Dacă nu, această idee nouă, această sugestie, propunere vă poate aduce o persoană nouă dintr-o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, o persoană care, cum să spun eu, are o viziune, are o capacitate de a lua tot felul de decizii curajoase și mai ales în situații dificile. Bun, haideți să vedem, va aduce foarte multă energie, așa per general. O veste, un mesaj, o idee, poate chiar și dacă aveți, puteți fi chiar voi, pentru că avem un paș de cupe, avem zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care să vină cu această veste. Și asta să vă aducă, ideea asta, în sfârșit ies la rampă, în sfârșit las să mă vadă toată lumea. Este de fapt o energie foarte apropiată de Artemis, nu? Care spune, știi, nu mai mă conformez, vreau să nu mai depind de nimeni, vreau să mă descurc singurică, vreau să acționez, nu mai suportați să fiți controlați, vreți să luptați. Da? Vreți acțiune. Și asta este surpriza pentru voi.
Ia să vedem și ce mesaje am de la îngeri, ce au îngerii să vă spună în această săptămână. Și îl avem pe Iahel. Aici este virtutea în solitudine. Iahel își dorește ca tu să-ți petreci un pic de timp singurel, singurică. Este de fapt un îndemn subtil, angelic. În momentele noastre de singurătate suntem decât noi cu noi și cu universul sau spiritul, spiritualitatea, divinitatea. Asta în funcție de fiecare ce credințe are. Iar în acel moment putem să analizăm fără acțiunea factorilor externi, fără gălăgie. Putem să gândim mult mai bine. Și aici este de fapt îndemnul. Încercați să vă retrageți un pic de zgomot pentru a vă pune lucrurile cât mai bine în ordine și acolo veți descoperi lucruri importante, gândiri, soluții importante, idei. Și mai avem pe Iabamiah, care spune: fii într-o permanentă legătură cu natura, pentru că asta te va ajuta să scureți mintea și să îți reîmprospătezi spiritul. Exact ce vă spuneam, încercați în momentele voastre de stres, în momentele voastre în care nu știți încotro să o luați, ieșiți undeva, la aer, în natură, acolo unde sunteți. Natura e peste tot, ea vine sub diferite forme, plecând de la natura plină de arbori, de iarbă, până la acea natură deșertică, nu contează. Totul este natură în sine. Ieșiți, limpeziți-vă mintea și în felul acesta vă și reîmprospătați sufletul, spiritul vostru. Iar asta chiar vă poate ajuta să găsiți soluția cea mai bună la problemele cu care probabil unii dintre voi vă confruntați. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, acestea au fost mesajele voastre. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, sper eu, îmi dau silința să fac lecturile generale pentru luna iunie. Deci până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.